Hai să vă arăt câteva trucuri simple legate de pictura în ulei, care ar putea să vă simplifice metoda de lucru. Să începem! În primul rând, iată ce folosesc eu ca și paletă de pictură. După cum vedeți, este vorba doar de o cutie de table, este o cutie din aceasta de la creioane, care se închide etanș, ceea ce este foarte important să se închide etanș, pentru ca să se păstreze vopselele umede mai mult timp și folosibile. Iar pe ea am pus doar o foaie de copt, pe care am lipit-o cu gam fix pe colțuri, o bucată de foaie de copt de bucătărie, și această foaie de copt pot să o elimin atunci când s-au consumat vopselele sau mi s-a măzgălit hârtia prea mult. Efectiv, o extrag de aici și o arunc. Nu mai trebuie să mai spăl palete, nu mai trebuie să mai pătez alte lucruri. Este atât de simplu. Iar pentru a-mi spăla pensula, am aici un borcan cu apă și săpun. Nu folosesc altfel de solvenți, thinner sau alte substanțe mirositoare care pot să le cauzeze reacții adverse. Efectiv, moi întâi pensula în acest borcan cu apă, iar apoi, după ce am mai curățat-o puțin, o frec de acest mic săpun. Este o bucată de săpun rămasă și o frec puțin de acest săpun până când se curăță toată vopseala de pe ea, deoarece știm foarte bine că pensula de ulei se spală foarte bine cu apă și săpun. Și în felul acesta ne curățăm foarte frumos pensula și rămâne foarte fină. Iar ca și ulei de pictură, folosesc ulei de insic activat. Este acesta de la Mustang. Este necesară doar o picătură de ulei pentru o suprafață mai mare pictată. Iar aici am o pipetă. O pipetă puteți să folosiți ca să vă luați cât ulei doriți din borcanel și vă puneți într-o cutie cât ulei considerați. Vă puneți cu pipeta uleiul și consumați o perioadă îndelungată. Fix așa. Sper că v-au fost utile sfaturile mele și dacă ați apreciat aceste sfaturi, nu uitați să lăsați o inimioară, un comentariu, follow și, dacă doriți, și o distribuire la acest videoclip. Vă mulțumesc, vă pup!